împărțit premiile concurenților. Cum a fost activitatea? Activitatea, cred că a fost, ați văzut și voi, cred că a fost foarte, foarte frumoasă. Aici suntem undeva într-o parte a parcului, cu foișorul mic la mijloc și de aici pleacă radial 1, 2, 3, 4, vreo 5, plus avem o alee în spate acolo. Toate aleile au fost pline de copii și m-a bucurat foarte, foarte mult să văd că au fost nu numai copiii care s-au anunțat, ci au fost mulți, mulți copii de la multe școli. Și aici când mă uit, au adus un vrap de jucării dintre care s-au împărțit și probabil că așteaptă să mai fie împărțite. Și asta este, am văzut mulți părinți, am văzut bunici. Aceasta m-a bucurat cel mai mult. S-au interpretat melodii spontane, poate data viitoare o să pregătească s-o și vor cânta și o melodie de la cap la cap, de la cap la cap, așa, dar pe ansamblu mi-a plăcut foarte mult pentru că, iată, s-a creat o atmosferă extrem de plăcută în tot parcul și cred că și zâmbetele copiilor confirmă acest lucru. Câte școli au participat? Păi s-a anunțat seră 4, dar ulterior am văzut că 4 școli și 2 grădinițe, respectiv școala 11, școala 16, școala 12, am înțeles că au venit și de la liceul de artă, au venit de la grupul de la Sfântul Stelian mai mulți copii și au venit mulți, mulți copii independenți și ulterior au venit cei de la bază, i-am văzut și ei venind într-o echipă deosebită, deci au fost multe școli.